În data de 26 februarie 2010, în sala de conferințe a Bibliotecii Județene Vâlcea, voluntarii Centrului Europe Direct au luat parte la sesiunea de informare Rețele de informare europene. Sesiunea de informare a fost organizată în mod special pentru elevii voluntari ai Centrului, pentru a se familiariza cu sursele de informare oficiale ale Uniunii Europene. După o scurtă prezentare, în care au fost trecute în revistă rețelele europene de informare, realizată de una din voluntarile Centrului, invitata noastră de la Serviciul Eurodesc, din cadrul Agenției Naționale de Programe Comunitare din domeniul educației și formării profesionale, a ținut o prezentare interesantă și apreciată de participanți. Modul de prezentare a Serviciului Eurodesc a fost unul interactiv, cu foarte bun impact asupra grupului țintă. Tinerii au învățat ce legătură este între diferite programe și unde pot găsi informații pentru grupa lor de vârstă. Evenimentul de informare a constituit o reușită a Centrului Europe Direct după feedback-ul primit de la participanți.